la mine prin buzunar e casa de schimb valutar. Schimb banii și femeile, cum îmi schimb șosetele. A venit iar regele, e mare petrecere. Am scos banii de la bancă să-i arunc pe pat. Dragonii se nasc dragoni, împărații stau pe tron. 1000 de euro, păcură tot pe mișto. Cu 1.100 lei cumpăr 1000 de femei. Eu nu țin în portofele, eu țin portofelul în ei. A venit iar regele, e mare petrecere.